am să fac un efort cu totul și cu totul deosebit și am să vorbesc mai puțin decât de obicei. Pentru că, zic eu, foarte important este ca astăzi să se audă vocea poetului. Tocmai ăsta este și mobilul întâlnirii noastre. Ideea acestui eveniment pe care Biblioteca Județeană îl organizează în această după-amiază împreună cu Cenaclul Lira 21. Noi am spus aproape poet, cu un titlu ușor autoironic, ușor bacovian. În deșteptarea a apărut aproape de poet și sunt tare bucuros. Nu. E foarte bine și așa, pentru că în definitiv ne propunem să fim aproape de poet, aproape de poezie, fiindcă vocea poetului se aude tot mai șters, tot mai stins parcă în ultima vreme, în cetate, în comunitate. Și tocmai asta e, cred că asta este și ideea și ăsta este rostul unei asemenea întâlniri. Nu vreau decât o chestiune să adaug acum la început, aceea că sunt tare, tare bucuros și vă mulțumesc tuturor celor care sunteți în această după-amiază la bibliotecă. Mulțumesc autorilor de poezie care au acceptat să vină alături de bibliotecă și de Cenaclu, să fim aici împreună, pentru că doar împreună vocea poetului și vocea poeziei se poate auzi mai clar, mai limpede și poate fi mai pregnantă, pentru că avem nevoie de poezie. Asta e o chestiune deloc convențională, e o chestiune care mi-amintește de Ion Mureșan, pe care l-am mai pomenit eu cu un răspuns care a făcut vâlvă cu câțiva ani în urmă. El a fost întrebat, domnule, ce tot să scrie atâta poezie, ce tot poeți, ce tu nebunezi, mai avem noi nevoie de poezie astăzi? La care el a spus o chestiune formidabilă. Zice, într-o societate bolnavă, poeții sunt anticorpii de care avem nevoie. Și tocmai de aceea suntem împreună în această după-amiază, aproape poet, aproape de poet. Vă spuneam că avem și un fond muzical și le mulțumesc Bartetului Blue. O să-i auzim imediat în două reprize muzicale. Singura rugăminte pe care o am, deși poezia nu e deloc convențională, dar din motive organizatorice, ca să zic așa, este ca fiecare dintre poeții prezenți în această după-amiază să citească două texte din creația proprie, pentru că n-am alt criteriu la îndemână mai potrivit, mai nimerit. O să mergem pur și simplu alfabetic. Cred că în felul ăsta nu creăm animozități nici de sex, nici de vârstă, nici de promoții literare, nici de tipuri de poezie, nici de sensibilități diferite. Eu v-aș propune să procedăm la modul acesta. Și să vedem ce o să iasă din dialogul acesta al poeților. Teatru de operațiuni. Glontele sparge oglinda. Mai multe linii divergente sunt razele unui soare, al cărui nucleu, locul geometric al punctelor atinse de glonte, fierbe. Vârful creionului are inițiativa unui trăgaci. Apasă, ochind inima semnului. Sensul curge. Imaginea celui ce armează nu va mai fi niciodată aceeași. În oglindă, orașul își spală răniții. Nimeni nu i-a revendicat vreodată. Simptomele trecerii. În camera mov, perechile se iubesc pe viață și pe moarte, împletite sub ei în covor fermecat. Îi cunoști mai mult, ca sigur. El are pumnalul înfipt în piept de la ultima revoltă. În pântecul ei se înfiripă laureatul unui Nobel pentru pace. Sub cupola de sticlă, o fotografie la minut. Ca într-un spital de psihiatrie ambulant, unii scriu poezia de dragoste cu inima. Alții își scriu poezia de dragoste cu creierul. Alții cu organele. Nu trebuie să fii doctor ca să înțelegi câte lingmuțe are pentru fiecare urțenia și câte grade frumosul. Poezie, dragoste, poezie, libertatea prizonierului cu membrele amputate, o pasăre care se sacrifică pentru cină. Uite-o cum își taie singură gâtul, cum își smulge penele, cum se trece singură prin flăcări,
Sper să mă înțelegeți. Am văzut fotografia lui Cezar Ivănescu, bătut de mineri. Și m-am gândit la câtă dreptate avea fiecare. M-am gândit la credința lor, de neclintit, și mai ales la convingeri. Inutilă transparență. Poezia e o monedă introdusă într-un aparat de cafea sau o țigară pe din două. O crestătură în zid, într-o vreme în care nimic altceva nu mai poate astâmpăra foamea. Suntem mecanisme în epoca roții. Suntem formule, suntem calcule, suntem cuvinte multe și prea puține combinații. Suntem piese într-un joc de adunarea, înmulțirea sau alinierea. Vai ochiului ținut în viață doar de frumusețea unei poezii. Privești în jur și poți citi istoria pe oameni, ca într-un cristal. Ești privit. Și spaima că la circ există o cușcă goală nu ar trebui să ne mai îngrijoreze. Întoarcerea lui Enchidu. Mari vânători de neliniști, păstorind melancolia azimutului, sau poate numai sufletului Gilgamesh, umplând golul între pustiu și infern. Îngeri nomazi, uscându-și pletele în lumina minunilor timpurii, sub zodia cărora primăvara s-ar putea întâmpla întoarcerea lui Enchidu printre moritorii de rând ai orașelor sacri. Și visează, visează, visează răcoarea grădinilor Mesopotamiei, ucigătorul meu sentiment, însuflețind grifonul personal. Cavaleri ai meselor nu totdeauna rotunde. Voi, oameni ai amurgului călări, pe nesfârșite flori, pe nesupuse flori de tei, ce locuiți melancolia plutitorilor vedenii. Lacrima cosește iarba curcubeilor și vă ard în voale ochii ca un râu căzut din cer. O, ce ați așteptat, ați sperat și ați iubit nespus de mult, Semiramida trecătoare, vouă vă spun că prin urechea Cămilei trece singurătatea. Întâlnire. Am venit să-l întâlnesc. Doresc să fiu fericită cu orice preț. Răul ignorat continuă să existe. Erodează cum apele învolburate malurile unui râu. Mă cufund în întuneric fără a vedea binele. Tot ce am construit, noaptea se destramă. O pasăre cu aripile frânte. Când urcușul pe vârful unui munte, când prăbușirea în adânc. După îndelungi zbateri, am revelația firii omenești. Pentru înfrângeri nu e vinovat neamul, timpul sau locul unde m-am născut. Sunt un om. Uneori, mai jos de atât, nu se poate. În iadul din mine, mă întâlnesc cu lumina celui viu. Nu voi mai fi nici când singură. Vâltoarea schimbării se numește. De veche în toiul nopții, atentă la zumzetul roiului de gânduri, mă surprinde plăcut speranța, fantasma albă ce-mi străbate mintea, abia eliberată din strânsoarea unui coșmar. Un vârtej amețitor absoarte, bine și rău, lumini și umbre, virtute și vanitate, iubire și indiferență. M-am salvat pe țărmul unei întinderi de apă. Briza domoală mângâie întreaga fire. Maestoasă, în mantie argintie, mă întâmpină liniștea. Pe orizontul strânjeniu al depărtărilor, un înger pictează scena nașterii. A șaptea zi. Poetele erau delfini jupăuși. Înnotau un ocean peste crestele albe. Dimineața, înainte de răsărit, scoteau sunete ascuțite, cu care spintecau valurile de spumă, ca pe niște dantele. Poetele erau în general niște delfini foarte prietenoși. Se apropiau însă de țărm cu mare discreție.
acolo când dea de fiecare dată primejdia. Pe nisipul galben eșuau adesea cele mai îndrăsnețe și atunci își jurau: fetelor, să notăm mereu în larg, avem nevoie de spații mari pentru toate cuvintele pe care le ducem cu noi. Apa le aluneca peste trupurile smălțuite și alinta pădurile lăsate în urmă și munții înalți care înconjurau plaja unii. Delfinii nu stăteau toată ziua. În momentele de odihnă, cuvintele deveneau uscoase și i-ar fi tras în adâncuri, de nu ar fi notat în fiecare minut mai departe. În oceanul albastru, delfinii păreau coloane de apă care trec unele prin altele în graba lor spre larg. De câte ori răsărea soarele, se vedeau doar pete de lumină peste întinderea albastră. Delfinii duceau poezia în adâncuri, le era teamă că ar putea eșua pe nisipul arid. Poetele erau delfini jucăuși. Orice atingere era făcută în joacă și liniștea albă la început și gravă devenise o joacă, decupată în culori de verde și albastru. Poetele calculau cu precizie furtuna și valurile și puterea lor de speranță și trimiteau la țărm bucățele mici de fericire numai pentru copiii care stăteau la plajă și le salutau cu mânuțele lor grăsuțe și încă albe. Ei pescuiau din apa limpede fericirea ca pe o bucată de scoică ți de fată și strigau părinții: mamă, tată, uite ce mi-a adus delfinul acela jucăuș, o bucățică de fericire, o voi învăța pe de rost și mă voi lăuda cu ea la școală. Îndrăgostiții le salutau cu chiote de bucurie. Cei mai fericiți erau cei salvați de la nec. Aceștia se înclinau cu respect când treceau delfinii și aveau o altă părere despre dragoste. Oceanul devenise în acest fel casa poetelor delfini, care își dormeau somnul în cuvinte de apă și își trăiau dragostea în îmbrățișări de apă și aveau o liniște interioară care putea stinge orice sete a oricui ca apa. Cred că delfinii sunt un liant numai bun pentru a trece ușor-ușor spre muzică, fiindcă, nu-i așa, la muzica avant de tout chose, muzica înainte de toate, vor cânta în minutele următoare Antonia Solomon, Irina Pușcalău, Tiberiu Ghiu, care va trezită Quartetul Blue. Thank you.
mica vicioasă mă trage de mânecă. Și ea, mica vicioasă poezia, mă trage de mânecă. Își apropie buzele umede în flăcări, deja, de lobul urechii. Tocmai când vreau să mă duc cu băieții la una mică, la Birtul Nevermore, ca să uit de toți și de toate, să-mi beau porția de cer și de fiere, să-mi beau mințile. Și am face semn cu arătătorul să o urmez, fie ce o fi. În turnul ei de fiu despitit într-o iarnă de povete d'antan, undeva tu muntele Venus, deja vraiește în care e frig și e târziu și ecoul aduce muzici tare ciudate. Și mă pune să-i fac până seară un paradis artificial, tu, ca în filmul ăla sud-american, din o scioară de pitulice și pup de păpădie și rouă din stele și gânguri de copii fără somn și rade de asparagus, un paradis tu, în care plouă cu soare în dormitor și captul și fac pe ei de rușine când o văd pe miuzet cu vaporizorul și îngerii de turtă dulce se dau de-a crucea babei prin post și cămări, excitat de prea mult Emil Brumarel, prus și botezat. Și mă pune să-i aduc din țări tare ciudate, de dincolo de moarte, de dincolo de spaime, de la barul Nevermore, ca oaspet, pe Șar, pe Cezare, pe Alvaro, pe Artur, pe Vladimir, ca să facem împreună un guleai de pomină, să se cutremure din toate încheieturile și raiul și iadul. Un guleai cu vodka, calinca, calinca maia, și rachiună praznic de Câlnău și bere și mititei lungi aiuși. Să facem un guleai cu esența a cincea a durerii de a fi, prelinsă pe spinul în carne adânc în fiind de Kierkegaard, cu prăbușirea în abim a micului prins de trei ori pe noapte până la repădarea de sine, cu moartea legată pe deleș cu o șpară cu motocel la capăt, de crapă săraca moarte, jucându-se cu ei, cu Susana Dolfosana, cu Coana Nița biciclista, cu popândouăr erotic, scăpat de sub fustele lui Mam Mare și Tanti Mița, ambietată absolut de telenovela de la ora 5 după amiază. Ca un stâlp pe o stam în lună, se jeluie săracul. Dar hai să facem un golean de pomină în cranul lustruit al lui Ioric, până nu vine peste noi întunericul, cul, cu lutul, mâzga, pestilența canarelor, până nu vine peste noi și marele măturător cu un sfert de creier în marșarier, dublișul de el, zevzecul de el, iubitul nostru secret de care tremură taurul și cu Anamița, biciclista, cu tot cu șturdelul ei, cu camembert și firele albe are barba albastră și toiagul premoare al lui Argezii, până nu vine cu fărașul, cu lopata, cu echipa de hingeri al lui Big Crow, Big Clown. Cine nu-i gata, erau cu lopata, cu sorcova, cu zăhărelul, cu imaginea roz bombon al lui Nichipecea în călduș și în spume, călară pe Madame, pardon, cu Anamița biciclista republicană ambietată din Ploiești, cu Lolita în extaz, friptă pe roșoul erotic, cu pluta pe bitița, cu carul cu boi, cu vidanja paradisului la mușchi și ea, mica vicioasă poezia, tocmai când urc treptele catedralei, mă atâță dezbănindu-și sângul lăsat, dar încă plin de zăpești și lavă vulcanică și vis, îmi arată cărțile de tarot ale pierdanei și mă leapă dintr-o lume pe care nu o cunosc. Și ea, mica vicioasă poezia, încotropește nopțile, pune stăpânire pe vise, pe copii și castane și copoi străzii, călărește cu baba cloanța cotoranța pe cuferele în care am ascuns nori cumulus, diminețile ratate, icoana stinsului amor și amorul însuși pus în pormor pentru zile mai negre ca astea. Îmi pune aschii sub unghii ca să-i scriu mai repede chitanțele, că a stat în gazdă la mine și am ținut-o la post negru și am stors toate glandele de frumusețe și senin și venin și surâs dulce amar. Și am ars cu țigara tălpile cu care am mers pe ape și am pus la păstrare în sare și oțet fetuși și luminiscenți, ieșit unul câte unul din muntele Venus, pentru tine, pentru ea, pentru el. Mi zice Zunze. Prin parcuri scrijelit câte un cer, gust de miere fiartă în dunga după amiezii,
spre tine cu gesturi rupte dintr-o duminică în alta. Tot templul într-un bazar ordinar, din care nu am cumpărat nimic. Oasele mele lângă oasele tale, niciun secol, nici o nostalgie. Mă trezesc lângă exercițiile mele, ca lângă trupuri sărite din calendar, fără să fi părăsit pe nimeni, cerurile trec precum pielea de șarpe. N-am scris măcar un poem pentru fiecare moarte a mea amânată. În fiecare duminică îl ispitesc pe monahul care n-am fost. Cuvântul peste tot la fel, doar cel care curge până la mirul picioarelor e vara în care am iubit organic până la unghii. Întoarce! Dintre toate mormintele cu turle și flăcări vii, piramidele lumii dezgropate din uitare, tot la crucea ta mă întorc. Ești o moviliță cu flori, felurite buruieni, adună uneori stropii de ploaie, până când palma mi se împreunează căuș. Iarba primăverii nu vorbește cu limbi de foc, spre tine doar pasul meu, tot mai târziu în martie. Și cum să nu mă întorc în umerii tăi lați, izbeau tocul ușii, sunt aici. Oasele lor poartă încă amintirea clipei în care m-ai ridicat spre aerul amurgului. Acolo s-a odihnit sufletul meu, ca o vrabie între trestii. Niciun sunet nu te va recompune, precum lopețile care mușcau din primăvară cu glasuri ascuțite de bocitoare. În toate clopotele lumii aud jalea tinereții tale. Cum să nu mă întorc când ai fost atât de frumos, iar toată frumusețea ta e aici, sub buruieni amare? Cum să nu revin când n-am apucat să sărut mâna ta cea bună, precum o fac furnicile astea roșii pe dinăuntru? Mulțumesc frumos!